Bună ziua! Astăzi pregătim niște gogoși sub formă de floare, coapte la cuptor și umplute cu brânză și vișine. Primul pas este să facem aluatul. Avem nevoie de 150 de ml de lapte călduț, 100 de ml de apă călduță, 2 linguri cu iaurt sau chefir, 7 grame de drojdie, un pliculeț de zahăr vanilat de 8 grame, 4 linguri cu zahăr, un vârf de linguriță de curcuma pentru culoare. Dacă nu vă place, nu puneți. Făină, aproximativ 700 de grame. Mai avem nevoie de 2 ouă cu un praf de sare, 3 linguri de ulei și zahărul o să-l punem pe tot. Restul punem peste ouă să le amestecăm. Facem o maiaj și lăsăm puțin să dospească, ca să dospească mai repede aluatul. Ouăle cu sarea le punem la urmă. Acoperim și lăsăm să dospească un sfert de oră. A dospit maiaua, trecut un sfert de oră. Acum punem și ouăle. Și făina o punem puțin câte puțin, o dăm prin sită. Să se aerisească bine, să nu aibă niciun gunoi. De obicei nu are, dar e mai bine așa. Facem un aluat de gogoși potrivit de moale, nici prea moale, nici prea tare. La aluaturile cu drojdie folosim o făină bună. Căutăm o făină cu minim 10 proteină. Să fie făină tip 3 de 0. A intrat făina toată, la nevoie mai punem o lingură, 2. Contează foarte mult cât este oul de mare și cât este făina de uscată. Punem și uleiul, după ce a intrat făina toată, punem și 2-3 linguri de ulei. După ce am pus și uleiul, frământăm puțin în castron să intre tot uleiul și apoi îl scoatem pe masă. Am mai adus o lingură de făină și îl frământăm puțin și pe masă. Așa rămâne aluatul ca și consistență, făină nu mai punem, doar așa foarte puțin. Înmuiem puțin degetele să putem lucra, în rest nu mai adăugăm prea multă.
Lăsăm aluatul mai moale, așa, pentru gogoși, nu chiar vârtos ca la pâine. Frământăm normal, întindem, rupem, batem de masă, cum putem. O picătură de ulei mai punem în castron să nu se lipească. Frământăm așa cât putem, cum putem, cam 10 minute. Să devină aluatul elastic și mătăsos. Cam așa arată aluatul, este încă puțin lipicios, dar nu e nicio problemă, își va reveni după ce va dospi. Îl lăsăm să dospească într-un loc călduț o oră. Aluatul stă la dospit, noi pregătim crema. Am 200 de grame de brânză proaspătă cu un plic de zahăr vanilat și cu 3 linguri de zahăr, un gălbenuș de ou. Facem o cremă de brânză. Amestecăm bine și o lăsăm deoparte până crește aluatul. Vom mai folosi și aproximativ 150 de grame de vișine, fără sâmburi, ținute în sucul lor cu zahăr, peste noapte la frigider. În funcție de cum este brânza, la mine este cam subțire, după ce am pus și zahărul se vede foarte bine consistența, voi pune o lingură de amidon alimentar ca să se lege brânza, să nu fie prea subțire în momentul în care modelăm, să nu ne necăjească. Aluatul a dospit. Am mai pus puțină făină, foarte puțină. Modelăm aluatul. Aluatul cu iaurt, cu chefir, cu lapte acru, dospește foarte frumos. Îl adunăm puțin, îl împăturim puțin. Și îl întindem. Îl întindem într-o foaie cam de 30 pe 40 în dreptunghi.
Am pregătit și un cerc cu care vom decupa gogoșile. Și aceste cercuri le vom așeza în tavă. Am pregătit o tavă cu hârtie de copt. Lăsăm puțin loc între ele pentru că vor dospi. După ce am așezat cercurile în tavă, le mai întindem așa puțin. Adunăm restul aluatului și începem și formăm niște biluțe pe care le punem pe marginea gogoșilor. Cam așa, niște biluțe mici. Am păstrat și albușul de la oul pe care l-am pus în cremă și voi da pe margine, înainte de a pune biluțele, să se lipească. Așa facem la fiecare. Dăm cu albuș pe margine. Mai tragem așa să facem și loc la brânză. Și așa facem cu toate, le facem biluțele la fiecare și apoi le lăsăm să dospească. După ce le-am modelat pe toate, mai adâncim așa locul în care vom pune brânza și începem și punem câte o lingură de brânză. Apoi punem vișine. Am pregătit și un ou cu care le vom da, l-am bătut și le vom da pe margine. Ungem fiecare gogoșică pe margine. Punem și cuptorul la 180 de grade și le vom coace 30 de minute. Când sunt rumene, sunt gata, cu căldură sus și jos. Le dăm așa pe toate și apoi la cuptor. S-au copt gogoșile la cuptor. Le lăsăm să se răcească puțin și apoi le scoatem pe un grătar. Le scoatem pe un grătar. Nu le lăsăm mult în tavă, că se moaie la talpă. Așa arată gogoșile la cuptor, fără prăjeală cu ulei. Sunt excelente. Sunt bine coapte. Pufoase, gustoase, arătoase. Se mențin moi și a doua zi, pentru că au și iaurt și crema de brânză le menține moi. Sunt excelente. Vișinile le dau o savoare deosebită, cu puțină acreală. Este o metodă de a face gogoși și altfel. Încercați această metodă. Sunt excelente. Super! Poftă bună!